Eu am ajuns la garaj, pe acolo. Nu veni aici. Vorbim ceva... Ai... Dar nu Maș. domnul că angajează, că m-a întrebat și pe mine când eram acolo. Vino, tu te las. Vino. Hai, vino. Am mai cules o momeală. Tu dorești să te Hai, angajezi? vino încoa. Băiatul cu training-uții? Curaj. Nu, a? Tu vrei să te angajezi? Eu sunt acolo cu voi, frate, la birouri. Îl angajez pe domnul? Domnul, câți ani aveți, domnul? Eu am 212 ceva aici. Bun, o să te angajăm. Stai aici, în coadă. Bagă-te aici înăuntru, în mijloc. Așa. Cum te cheamă? Costeluș Cordunean. Doamnești. Domnule Vârsta? Costeluș, doreți o angajare? Mă ocup eu colegătura asta de angajare. Lasă-l că trebuie să... Păi, de exemplu, e la o organizație mai micuță, să zic așa. Adică să-ți faci un nume în oraș, mai înțeles? Am înțeles, da. Și ce faceți voi? De exemplu, tu n-ai nimic de pierdut. Haide încoace, pune încoace. La fel. Salut. Explică și lui. Bun, vino ca. Ce a zis beatul ăla? O să mă suni și mai are un prieten cu aproximativ 400 de luni. Și-l cât are? Nu l-am întrebat. Da, nu, cred că e problemă. Bun. Cauți loc de muncă? Da. Dar cu ce vă ocupați? Bun. Unde te băgăm pe tine o să fie pe partea legală. Deocamdată până îți dobândești tu încrederea la noi, o să lucrezi pe partea legală. Ideea e în felul următor. Tu ai diferite activități alese aleatoriu de ceilalți membri, ceilalți colegi ai tăi. Ok. Adică sunteți mai mulți, nu te gândi că ești doar da. tu. La aceste activități voi participa și eu și el. Dacă sunteți împărțiți mai mult de două grupe, la două joburi diferite, atunci nu prea o să putem participa. O să participăm decât la două joburi împreună cu voi. Aceste activități o să aibă și un pontaj. Pontajul ăla o să vi-l cum îi spune? Vi-l notați voi acolo pe WhatsApp. Da. Cu ora începerii și ora terminării. La pescar. Dacă, de exemplu, avem activitate de pescar, tot ce faci păstrezi tu. Pe orele de pontaj valorează cam 2 puncte pe oră. Cu punctele astea tu avansezi în grad. Odată ce ajungi la ultimul grad, vei avansa în alt gang. Ți-am zis, gangul ăsta e de teste. Nu, avem ceva treabă. Înțeles. Cam atâta. Avem un nume, aveți un nume sau? Nu, ți-am zis, e un gang în teste, nu e un gang oficial. Ok. Adică voi toți veți avea protecție din partea noastră, adică nu vă gândiți că... Gândiți-vă că eu și colegul meu avem o experiență de aproximativ 600 de luni în domeniul acesta. Super. Eu am 2000 de luni în oraș, el are 1000, adică... Eu am 1200. Chiar suntem foarte serioși. Da. Ți-am? Am revenit. Bun. Ți-a explicat băiatul sau trebuie să te explic eu? El știe. Bun, deci cum facem? N-aveți nimic de taxă de intrare sau ceva, totul e gratuit. Am înțeles, să-mi lăsați un număr de telefon și vă sun? Da. 0716 486 628. Imediat, stați un pic. Mai zi de rog. Da, ușor. 0716 Da? 486 Da? 628.
Ăsta, da? Sună, dar mă cred că ar trebui să mă... A, ba nu. Cu 152 este dumneavoastră la final, nu? Da, da. Cum vă trec? Bine de angajat. Bine, George, merge așa. Bine, George. Ok, mulțumesc mult, domnul George. Vă sun maxim 2 minute și vă zic tot, ok? Ah, am înțeles. Dacă mai ai și tovarăși care vor să se alăture, Da, îi așteptăm cu brațele deschise. Ok, mulțumesc frumos. Vrem seriozitate maximă, n-avem chef de miștoșnările bucăuri și de astea. caterincă și de astea. Da, Când e de caterincă, când e de seriozitate, da, vă înțeleg. Revin cu telefon, ok? da? Mulțumesc. Zi bună. Cu plăcere. Spune, domnule pescar. Este cum?